Doi gemeni de 900 de grame și 1,1 kg au fost aduși pe lume la spitalul de urgență din Zalău de către o mămică de 34 de ani din localitatea Ilișua, județul Sălaj. Băieții au fost născuți prematur la 28 de săptămâni și diagnosticați de către medici cu insuficiență respiratorie gravă. Joi, în jurul orei 11:30, micuții au fost preluați de două elicoptere SMURT și transportați la clinica de ginecologie numărul 1 la secția neonatologie, fiind stabil din punct de vedere respirator.